Câteva sute de pensionari mineri ies joi dimineață în marș pe străzile din Petroșani. Mitingul a fost organizat de Liga Sindicatelor Pensionarilor Mineri din Valea Jiului pentru ca foștii angajați ai CNH să beneficieze de gratuitățile ce le revin. Potrivit organizatorilor, marșul va avea loc pe un traseu care pornește din Piața Victoriei la ora 10 și prima oprire va fi în curtea companiei Huilei din Petroșani. Noi sperăm să întrunim în jur de poate până la 1000 de oameni, dacă, deși sunt o grămadă de pensionari, sunt vreo 30 și ceva de mii de pensionari în Valea Jiului, care toți ar fi interesați, pentru că interesează pensiile lor, interesează gratuitățile lor și alte drepturi pe care văd că guvernanță împreună cu Compania Națională a Huilei, mai mult guvernanță decât Compania Națională a Huilei, le taie. Pensionarii mineri din Valea Jiului cer subvenționarea plății energiei electrice conform contractului colectiv de muncă și subvenții la căldură. Ei s-au întâlnit până acum cu responsabilii din compania Huilei Petroșani, cu prefectul județului Hunedoara Otil Odejii, dar și cu primarii Văii Jiului, dar nu au ajuns la niciun rezultat. Din această cauză, oamenii ies în stradă. Ultimul popas al celor care iau parte la meeting va fi în fața primăriei din Petroșani.